investește în tine. Fii diferit. Unele drumuri încep cu un vis, altele cu o alegere, cu oameni de încredere și cu înțelegere. BMW G20, genul de apariție pe care o privești încă o dată când pleci. F31 ca prinde emoția ca la început când iubești. Mercedes celea, prea frumoasă ca să treacă neobservată, ca o melodie care rămâne cu tine după ce a fost ascultată. Audi A1 pentru cei care știu că ambiția nu se măsoară în dimensiuni, și Rocco, emoția aceea care te face să zâmbești din pasiuni. Investește în tine, alege diferit. Școala Andrei Pleșa, reper prin fapte construit. Nu este doar un examen, nici o formalitate, ci primul pas spre mai multă libertate. Alege ce te definește cel mai bine, lasă rezultatul să vorbească de la sine. Polo, genul de prieten care nu te lasă la greu. Mini Cooper puțin rebel, mereu în ritmul tău. Clio, simplu și sincer ca oamenii care contează. Stea Ibiza cu energia bună ce alungă rutina și te distrează. Peugeot 200, o farmec discret și rafinat. Tesla Model 3, viitorul venit mai devreme neașteptat. Range Rover Evoque, eleganță purtată firesc. Mercedes A-clasă, atitudine și stil tineresc. Toyota Yaris, încrederea ce te înstoțește liniștit. VVOS, cerul deschis și vara fără sfârșit. Mai mult decât un permis, mai mult decât un traseu, cu o flotă variată și instructori dedicați. Transformăm emoțiile în kilometri câștigați, pentru că fiecare drum începe cu alegere, perseverență, muncă constantă și înțelegere. Investește în tine, alege diferit. Școala Andrei Pleșa, reper prin fapte construit. Permisul tău nu înseamnă doar libertate, făcut cu responsabilitate. Investește în tine, alege calitate. Investește în tine, alege calitate. Școala Andrei Pleșa, drumul tău începe aici.